Era undeva în Moscova la începutul secolului al XIX-lea, în ajunul Crăciunului. Era frig de crăpau pietrele, șuiera vântul, orașul era îngropat sub un strat gros de zăpadă. Vanca avea 9 ani și fusese tocmit să-și facă ucenicia la cizmarul Aleahin. Bunicul său, Constantin Macarăci, care îi era și ultima rudă, îl dusese acolo după ce murise mama lui Pelaghea. Rămas orfan, Vanca stătuse un timp în colțișorul pe care îl avea bunicul său în bucătăria boierilor. După un timp, Constantin Macarăci îl expedie la Moscova ca să învețe meserii. Răbdarea aprigului cizmar se epuiză rapid, căci avea exigențe foarte mari, iar nevoile de dezvoltare ale băiatului fură pasate calfelor. Însă, încurajarea și susținerea afectivă a ucenicului erau ultimul obiectiv pe lista de priorități ale acestora. Atunci când boierii și ajutoarele de încredere plecară de la atelier către casele lor, Vanca rămase singur. Îi iertă pentru că niciunul nu se gândise să-i facă vreo urare de sărbători și se bucură că scăpase ieftin în ziua aceea, doar cu o lovitură de la un calapot de lemn. Îl năpădi un dor nespus pentru zilele din urmă când era în grija bunicului. Amintirile erau singurul lucru care îi mai bucurau sufletul. O clipă să se fi lăsat în voia lor și imediat în fața ochilor îi apărea bunicul în carne și oasă. Trebuia să-i scrie neapărat ca să vină să-l ia din infernul acela. Luă penița din dulap, își făcu o foaie de hârtie îngălbenită și se puse la lumina lumânării. Dragă bunelule, apucă să aștearnă cu litere scofâlcite, însă trecutul binefăcător îl învălui ca o mantie și rămase cu ochii pironiți în curtea boierului Jivariu. În gospodăria acestuia, bunicul lucra ca argat și nu de puține ori mersese și el pe acolo, unde se împleticea printre picioarele celor mari. Îl văzu cum se învârte seara în jurul caselor boierești să descurajeze hoții, în bătăi de toacă, cum în urma lui merg, cu capul în pământ, bătrâna cățea Caștana și cățelandru Viul, lungan ca o nevăstuică. Acesta, din urmă, era o mare figură. Deși prietenos cu toată lumea, totuși nimeni n-avea încredere în el. De ună zi chiar era să fie și omorât pentru că mușcase de călcâi o slugă. Bunicul se așează pe o piatră, obosit de cât alergase ca să piște de fund o bucătăreasă. Scoase punga de tutun și o vârâ pe sub nasul cățelei care pufni necăjit. Pe sub cerul fără lună unduiesc în zare acoperișurile înzăpezite ale caselor și firicele de fum se risipesc către stele. Vanca se trezește din visare și mai scrie câteva cuvinte în scrisoare, dându-și seama că rândurile așternute pe hârtie parcă îi ușurează într-un fel durerea bătăilor în casat. Bunicule, zice, stăpânul cam exagerează cu chelfăneala. Ciomăgeala mea nu ia nimeni. De ună zi începuse să curăț o scrumbie, începând de la coadă, dar stăpâna, veninoasă, nu și nu, că trebuia să râcăi începând de la cap și jap, maltoiește cu peștele înghețat peste nas. De mâncat însă nu mă plâng. Dimineața și seara îmi dau pâine goală, iar la prânz o porție de pilaf. Ia-mă înapoi, bunicule, promit să mănânc numai ceai cu cofrici, dar nu mă mai lăsa aici că mă prăpădesc. Aș veni pe jos acolo la tine, dar e iarnă și n-am cizme și tare mie că-mi vor degera picioarele. Dar nu totul e urăciune ca aici. Moscova e un oraș frumos, sunt case mari și trăsuri trase de cai. La măcelari este carne de vânat din belșug, dar vânzătorii nu vor să spună unde au fost împușcați cocoșii sălbatici, căprioarele și iepuri. Rafturile de lemn trozniră și Vanca porni prin zăpada mare împreună cu bunicul să le taie brad de Crăciun boierilor. Viscolul șuiera. Ei doi igneau mergând prin zăpada până la genunchi. Brazii tineri, înveliți în alb, se uitau înfricoșați la toporul bunicului, cât timp acesta fuma luleaua și se gândeau care din ei avea să poarte ornamente anul acela. Traseră amândoi de brad până în curte, unde argații l-așezară în pridvorul boierului, iar copiii acestuia lângă
încărcară cu tot felul de bunătăți. Olga Ignatievna era o slugă care îi fusese dădacă. Ea îl învățase buchiile și să numere până la 100. Bunicule, pune-i Olgăi să-mi pregătească și mie o nucă poleită și să-mi o ascundă în cufărul verde. Și îndură-te de mine, vino să mă iei acasă, că nu mai duc mult. Vanca împăduri foaia galbenă așternută cu scrisul său mărunt și o vârâ în plic alături de o copeică pe care o agonisise în ultima lună. La expeditor mâzgăli: bunicului, la noi în sat. Auzise că trebuie să pui scrisorile în cutia poștală, că vine trăsura din când în când, în clinchet de zurgălăi, și le duce pe fiecare unde trebuie. Se scărpină în cap și, ca să fie sigur că va ajunge cu bine scrisoarea, mai adăugă numele: Constantin Macarăci. Alergă într-un suflet la oficiul poștar. Lăsă neprețuita scrisoare unde trebuia și se întoarse acasă, în atelierul de cizmărie. Se lungi pe o bancă și, după câteva clipe, întredeschise ochii. Îl văzu pe bunicul cu mâinile înghețate, stând pe un scaun, cu picioarele lungite până pe cuptorul fierbinte, citind bucuros scrisoarea bucătăreselor, care trebăluiau și îl priveau amuzate cu coada ochiului. Pe sub picioarele bunicului se foia cățelul dând din coadă fericit.